Salutare tuturor, eu sunt doar cu un MC, mai pe scurt Marius, și astăzi o să vă arăt cum să faceți un pod farsă sau capcană, cum vreți voi să numiți, dar după ce-l vedeți. Mă mișc cam greuț. Așa, și cred că ajunge. Uitați să apăsați și butoanele dacă mai vreți experimente sau noutăți de la mine, sau să continui cu videoclipurile. Ok. Și aici parcă venea așa. Nu cred că trebuie mai mare. Și la asta aici. Și vreau să vă abonați la canalul meu. Ok. Ore ăsta piston. Cred că așa vine. Păi punem de asta așa. Bă, cred că am făcut cam mare. Cred. Dar l-am făcut mare. Nu ne trebuie o parte de asta. Parcă așa, nu? Nu trebuie să fac așa. Așa, acum este bine. 100%. Ok. Dar mai trebuie să pun lava. Ok. Nasol că nu vezi. Sunt legate toate? Să mă enervez. Da, sunt legate toate. Ăla nu e legat. Deci mi arată că e legat. Ce are, mă? Dar nu e legat și la asta, mă. Gata.
Ok. Și ce să mai improvizez eu ceva? Ok. Atât. Uitați cât de tare. Eu zic că e destul. Aoleu. Păi, eu zic că e destul de tare asta. Să-i faceți cuiva o farsă. Să vină gen un tunel așa. Și că nu poate să treacă. Așa. Aș cum să fac să stupă astea. Vine genii el așa, prietenul vostru. Băi, eu nu pot să trec pentru că acolo văd ceva. Pentru că este la vădel, nu vedeați. Vine el, pac. Sau decât să... Nu, n-aveți cum. E destul de tare. Mi se pare șmecher. Da, cam atât cu acest episod. Nu uitați să lăsați și un like pentru acest pod super magnific. Și ne vedem data viitoare. Pa, pa!